uită la el. Mâncaia să fi florile. Sigur că da. Sigur că da. Dar ce faci, mama? Ce faci, mama? Da. Dar ce faci tu? Stai că acum te faci. Ce faci, vei? Gata? Zgarda, iubi. Da, când mergi. Uităm la... Acum, lasă-i un pic să se liniștească, că vreau să-i pun gardă. Piratul? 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 Hai vine aici, mă! Vine! Da, ține, mă! Hai, băi, mămică! Hai, mă, mă! Iubi, pune-i, te rog, garda acum. Hai, pe hai, ce merge! Da, gata. Hai! Hai, și luați-l la pas. Hai la fermare, Momo, aici. Hai. Du-ți, prima. Alții? El merge cel mai frumos, da? Vrem să luăm! Păi dacă îl căutam de dimineață. Mamă, ce frumos, ce pirat, ce... Vedeți cum merge în leșă? Ia uite ce frumos merge, bravo! Neața. Să-i ajute Dumnezeu. Alții? Alții? Mama! Mama, dar ce mă? Bravo, pirat! Bravo! Hai! Pune-l în șezi. Hai! Șezi! Bravo! Bravo! Șezi! Bravo! Alfie?